Zi. Băi băieți, deci asta e un miniclip wide pentru youtuber, știi? Știi cum se treabă, Caterin cu o sămânță, cola, alea, 3 flip, filmate aici. Păi la bet! Că era bet! Știu ce să fac! Ce? Să merg pe skateboard. Să intri pe skating cu mură. Chiar nu mă înțeleg. Păi? Ce părere ai tu despre skate? Ia spune și mie. Este grozav și... Păi și mie îmi place, dar așa o părere mai specială a ta. Atunci zi un mesaj pentru noi skateri. Zi o vorbă. Zi. Suntem tari. Ce? Suntem tari. Păi eram pe de-aia căzut, eram... Am bet. M-am oprit. Păi bă, eram beat, Filmezi? zic că eram beat. Bă, ăsta, vă plac cu băieți? Nu. Eram bet. Că beat era. Robos galben de mutant. I made bomb, subscribe to me.